George Peter Alexander Healy, 1813-1893, portretul principelui Carol I. Bună ziua, sunt Dan Bordeanu și sunt actor al Teatrului Notara. Iar în cadrul campaniei Actor de pus în ramă, desfășurată în parteneriat cu Muzeul Național de Artă al României, am onoarea de a-l interpreta pe principele Carol I. Nu este deloc simplu să te confrunți cu imaginea celui care va avea să devină într-o zi primul rege al României, contribuind semnificativ la modernizarea țării noastre. George Peter Alexander Healy, artistul care a realizat acest tablou, a fost unul dintre portretiștii cei mai în vogă din a doua jumătate a secolului XIX. Aristocrați, înalți prelați, oameni de stat și de litere din Europa și America, toți râvneau la un portret făcut de acesta. Principesa Elisabeta a României, aflată în Roma, în primăvara lui 1872, a profitat de ocazie pentru a-i comanda artistului american un portret în mărime naturală, în costum național. Healy, atent, observă și notează că fața tinerei mame se lumina de fiecare dată când venea vorba despre fiica sa, așa că o roagă să-i povestească despre micuță pentru a-i surprinde bucuria din priviri. Pe 2 iulie, principesa îi confirmă primirea tabloului. Ajuns în stare perfectă, admirat îndelung, succes mare, surpriză absolută, urmează scrisoare, Elisabeta. A urmat o invitație oficială, artistul ajungând în scurt timp la Sinaia. Cu această ocazie a realizat un portret oficial în mărime naturală a principelui Carol, în costum de cavalerie, care a împodobit, alături de cel al Elisabetei, secțiunea română din cadrul expoziției universale de la Viena din 1873, aducându-i lui Healy o medalie de aur. Printre portretele realizate cu acest prilej se numără și cel de față, schițat probabil în timp ce artistul și modelul așteptau să fie gata noua uniformă de cavalerie, comandată pentru portretul în mărime naturală. Principele Carol este redat bust, din profil, acel profil despre care omul politic Ighe Duca avea să spună că îi conferea aspectul unui cap clasic de medalie, parcă fusese predestinat pentru domnie. Duca mai remarca alături de nasul acvilin trăsăturile de mare finețe, ochii mici, pătrunzători, bănuitori și întrebători care se mișcau mereu printr-un fel de rotire. Și ținuta caracteristică viitorului rege, care se ținea drept și purta capul sus, cu o atitudine care îți dădea iluzia că este mult mai înalt decât era în realitate. Healy, artist matur, la acea dată autorul al câtorva sute de portrete, îl privește cu certă admirație pe tânărul energic și calm, cu mustața și barba tăiată după moda vremii, cu pieptul plin de ordine și decorații. Toate portretele realizate de el îl înfățișează ca pe un domnitor sigur de sine, capabil să croiască un destin fericit țării de adopție. Healy se va bucura astfel nu doar de prietenia principesei, pentru care realizează și un portret bust în costum popular, ci și de bunăvoința viitorului rege. Ambele portrete bust pot fi admirate în expoziția Fragmente de memorie, deschisă în corpul central al Muzeului Național de Artă al României, în spațiile istorice ale Palatului. Locul în care ne întâlnim cu istoria și cu arta.